la un episod de Minecraft. Suntem siguri, după cum vedeți. Împreună cu Lori și cu Dani. Salut! Salut! Da. De ce ți-a râs la momentul când am zis salut? Nu știu, pentru că tu ai 19 abonați și na. Fac cutie, înțelegi? Bine. E, și nici... Ai gemănul? Eu cred că m-am pierdut de casă. Deci eu cu Dani suntem gemeni, uite aici. Da, și suntem pe mapa mea. Și o să fac un tutorial. Deci, vedeți această bucată de nimic, da? O să fac 2 bucăți de nimic, vedeți? Pac, 2 bucăți. Bă, s-a spălat 3 ori de casă. Da. Și bucata asta de nimic poate ne-o trebuie și nouă. O facem înmulțită și... Na. Bă, care i-a făcut picul ăla? Și o găină. Stai că am schimbat apa din nivel. Da, tu ai făcut. Uitați-mă. Deci asta doar pe creative am făcut, stați liniștiți. Nu Da, sunt... doar pe survival, care se numește creativ. Da, știi, m-am încurcat și eu. Aici au geamăne. Bă, uite geamănul meu. Geamene, ce faci geamene? Gemene. Nu mai suntem, gata? Nu mai sunteți, de fapt. Că eu am caracter, am skin de fată. Vedeți că o să spawneze creeperii. Ciao. Da, și ar fi cazul, Iani, să te duci în cameră la tine să te... De ce? Că mi ai sus. Da, și ți mai duci... Poate vie un creeper pe mine. Aoleu, că m-am dus la etaj. La etaj. Știu. Se descarcă tableta. Te-am lovit. Băi, voi culcați-vă că de nu vă bați. Dacă... Direct în pat, de aici în pat, dacă aș putea să mă... Bă, dar mă enervează ăsta de aici. Fix lângă ușa mea l-ai pus. Păi ca să ai și tu, să poți intra. Stai că sună telefonul. Acum sună. Deci, Ok, deci, da, să vedem ce... Scuzați apelul nepierdut. Da, Așa. ne-am culcat este zi. Este ziua. Bă, dar ce tot se aude tableta așa? Enderman! Slenderman, de fapt. Slenderman, eu îl bat pentru Bă, m-am uitat slab așa, asta acolo sus. Eu îl bat Enderman-ul ca să-mi dai Ender Pearl. Ender Pearl. Au, nu mă lovi. Tu nu mă lovești pe mine. Ender pe tine. Ender Pearl, nu Ender Pearl. Nu mi-a dat? Ba, mi-a dat. Ce? Ender Pearl. Da, 1. Zboară undeva cu el. Nu am chef să-l irosesc așa eu. Am crezut că ești ca mine. Da, nu mi-s ca tine. Tu ai avut 2 stecuri de Ender Pearl și s-au dus toate. Păi, pentru că nu bun, bă, eu știu cum să le folosesc. 5 stacuri pe zi. Eu am mâncare. Eu am și un program, 15 stacuri pe zi. Da, pentru mâncare. Ce? Făcută, mâncare făcută, aveți? Da, Am multă. avut. Eu am încă. Este aici în chest, în prăjesc. Am pus și eu la prăjit. Eu mă duc aici sub stări în prăjesc, că n-am chef să stau. Eu mă duc în bucătărie. Vă oprigeți la ragaz, mă, nebunilor. Mă duc. Eu mă duc la vânătorii de capre. Dar nu sunt capre în jocul ăsta, știi? Știu. Bă, vezi să Nu, eu mă duc la vânătoare de capre, știi? Dar eu am o capră direct în dreapta mea acum. Înțelegi? Da. Stai că mă schimb. Cu ce? Cu asta te schimbi tu. Am râs de nebun. Eu întotdeauna am râs. Da, râs de la... Uite, vedeți Ender Pearl-ul ăsta, băi, băieți? Vedeți? Da, o să zboare. Vezi că tu ești în pielea goală, mi se pare sau nu? Ce, eu? Da, și tu ai 2 perechi de pantaloni, Dani, pe tine. Și-aș da cum Hai, trecem ca să iară lui Ianis. Uite, Ianis, uite. Da, știu că are 2 perechi de pantaloni. Să văd. Hai, 2 stream. Pe perechile perechea ta normală și perechea ta. Asta Normal, băi. Hai să vedeți cum arunc cu Ender Pearl pe unde vreau. Amulii lăsești. Nu, vreau să mă cațe pe casă. Nu te cațeri, n-ai cum. Pot să dau eu. Mă duc până pe munte. Pa! Băieții, pe munte. Au! Mă durut. Te-am văzut. Mă durut și te-am văzut. Mă duc să văd dacă este cărbune pe vârful muntelui. Vin Bă, și eu. am găsit o mină. Uite cât cărbune. Hai că vin și eu. Da, papa. L-am luat deja. Nici nu te-ai apucat.
Voi aveți aici cărbune și nu-mi dați mie, bă. Da, dați-mă de aici! Da. Fii atent că pe Dani l omor Live acum. de la Maxim. Da. Dar mă Dar pute. cum de face Max live astăzi? Cum vrea el. Că el a zis că în cursul să nu să facă live. Cred că face live cu Conan Excel. Sau cu pisica și cu... Mihai. Pink? Poate. Nu. Cred că fac cu Mori, GTA, mă. că ori mai făcut unul și a zis că... Murită. Murită. Ce te joci tu? Aia mina ta. Nu-l băga, bă, taci, bă. Goală, Gigi. Bă, taci. De câte ore vreau să te întreb? Eu de 5. Goală, Mira. Mina? Da. Zici tu? Am crezut că Mina. Așa e. Mina. Ce ai căutat la mine în cameră? Am vrut să văd dacă ai cărbune. Am eu. Care e șpilă? Eu am cărbune. Da, eu pun... Eu am 2 săbii Eu deocamdată. am 12 cărbune. Uite așa, magie. Pac, ies 2. Alin Magie 300994. Deci duceți-vă acolo și faceți hit. Ce 994 aici? Alin Magie în 3009. Nu mai faceți figuri pe Reddit. Bă, deci, după cum ați auzit, acesta este episodul, papa. Papa. Ziceți ceau, mă. Ciao. Mâine.